Dar unde sunt? Și ea n-ar sta deloc. Le prinzi tu? Ia uite, a fugit aici sus. Ia uite. O alergă, ia uite-le cu alergă. Ia uite. Ia uite ce se joacă. Uite cum îi bate inima. Una e maro și alta e mai gri, așa, ia uite. Se joacă de bate ascunsele. Ia uite-ți pe asta de urmă. Și cățelul de urmă. Ia, hop. S-a urcat și hop. Uite, S-au băgat în scorburi. nu, s-a băgat între croci aia doi. Ia să mă vezi.